Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să îți transmită pentru viitorul apropiat, mai exact pentru următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi acest videoclip. Să vedem așadar mesaje pentru tine, ce trebuie tu să știi, din punct de vedere personal, financiar, dar și surpriza pentru tine. Hai să vedem, dragii mei, mesaje. Ce trebuie să știți? La baza pachetului avem un 7 de spade, cavalerul de spade, moartea. Aici parcă a fost o ceartă, da? Un conflict care a dus la un sfârșit. Sau este vorba despre un sfârșit în care s-au zis multe lucruri față în față. Da? E ca un moment așa de transformare totală, de transformare profundă, văd eu. Dar șaptele ăsta de spade zice că cineva fuge, da? Este o persoană care parcă fuge de niște responsabilități sau este vorba despre o persoană care fuge de o ceartă sau fuge de o confruntare. Da? Poate să fie și asta. Însă și cineva care simte aici că, uite, parcă din minciună, da, sau din manipulare a ajuns într-o situație mai stresantă, să zic așa, deci reacția acestei persoane s-a exacerbat, a devenit mai puternică și apoi avem moartea și puterea. Deci e clar aici un moment de schimbări prin care cineva trece. Hai să vedem personal, avem 9 de cupe, deci este un moment de împlinire aici. E ca și cum ești sigur pe emoțiile tale, ești sigur pe tine, pe ceea ce simți, pe situația în care ești. Văd o împlinire, da? O împlinire. Apoi avem 7 de bâte. Ei, aici este cineva care luptă, este cineva care încearcă să demonstreze un anumit lucru, poate te vezi cu cineva care încearcă să te încurajeze, dar mai văd și o decizie pe care o iei, poate împreună cu niște prieteni, împreună cu niște persoane dragi. Văd că în acest moment ești foarte sigur pe tine, poate, știu eu, toată situația aceasta te-a făcut să vezi lucrurile mai clar. Mai văd aici că în viitorul apropiat intri în contact cu o persoană foarte luptătoare, este ca un lider, da, omul ăsta. Poate este o prietenă, poate este cineva din jurul tău. Hai să vedem, da? Dar poate să fie și o demonstrare de forțe pentru unii dintre voi. 9 de cupe, 3 de bâte, deci o primă victorie, o primă bucurie sau o bucurie într-un drum scurt, aici văd. Poate niște discuții care au avut loc, poate să fie și asta. 5 de spade. Poate o hotărâre pe care ai luat-o recent, da, în favoarea ta, dar poate avea legătură și cu faptul că cineva aici a reușit să iasă dintr-un compromis, da? Pentru că eu văd totuși ceva care te-a apăsat foarte tare și probabil de aici vine 9 de cupe, că zici, uite, știu cât valorez, știu unde mă plasez și atunci sunt pregătit să iau o decizie. Hai să vedem 7 de bâte, da? Spre ce vorbește în viitorul apropiat. Da. 7 de cupe, 8 de monede. Este cineva care nu vede foarte clar lucrurile, nu vede foarte clar situația în care se află, da? Și parcă cineva aici e gata să lucreze, da? La o împăcare sau cineva vrea să repare o relație. Poate să fie și cineva care are o încredere foarte mare în forțele proprii, da? Te întâlnești cu cineva care nu vede lucrurile clar sau are foarte multe opțiuni, doar că e gata să acționeze. Asul de monede, cavalerul de cupe, deci cineva care vine și îți oferă o veste sau cineva care vine și îți oferă o șansă, cineva care vine și îți oferă o dovadă fizică, palpabilă. Nebunul, da? Îndrăgostiții. Nebunul ăsta zice aici despre cineva care va reacționa într-un mod total nebunesc în legătură cu o situație.
Să vedem în continuare regele de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar văd aici că poate în momentul de față te concentrezi mult pe planul material, poate sunt niște bani pe care îi aștepți din zona rurală sau poate este ceva legat de un proiect vechi, da? Sau cumperi ceva pentru tradiție, pentru tine. Apoi avem 3 de cupe. 3 de cupe înseamnă o bucurie mică pe care tu o ai aici, fie legată de bani, fie mergi undeva, te bucuri, petreci, cheltui niște bani pentru sufletul tău. Hai să vedem regele de monede. Moartea și 2 de bâte, da, o legătură cu zodia Scorpion. Cineva aici, nu știu, finalizează o așteptare sau treci printr-o schimbare foarte mare. Da? Te simți că ai ajuns la un anumit nivel și acum începi să-ți faci alte planuri. Poate niște vești pe care le aștepți legate de bani, vești care pot veni din zona străinătății. Dar cred eu aici că în unele cazuri, parcă viața privată se întrepătrunde cu viața financiară sau profesională, pentru că mi-a apărut iarăși acest 7 de bâte. Deci cineva care vrea să-și demonstreze forța, cineva care e pregătit să lupte și care, uite, face drum către tine. 3 de cupe avem aici, deci o primă bucurie care urmează pentru tine. Poate primești un cadou sau poate mergi să-ți cumperi ceva pentru tine, pentru bucuria ta. Hai să vedem ce e cu 3 de cupe. Steaua, spânzuratul, o legătură cu zodia Pești, zodia Vărsător, dar văd eu aici că se găsește o soluție inedită la o problemă sau la o situație în care ești. Poate este o soluție legată de zona sănătății sau este o soluție care, uite, ține aici de o împăcare sau de a găsi un punct de mijloc. Da? Soarele, deci mult succes, multă bucurie. Hai să vedem surpriza. Surpriza vine de la regele de bâte, faetonul, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, dar poate și o legătură cu zodia rac. Surpriza este de la acest rege de bâte care este gata de un drum sau regele de bâte care este gata de război sau este gata de câștig, de victorie. Cineva care luptă aici pentru tine. Cineva care se mută, cineva care pleacă. Pajul de bâte, 10 de bâte. Da, regele ăsta de bâte acționează într-un mod nou. Deci surpriza este că regele ăsta de bâte va acționa într-un mod nou și văd aici că va avea ceva greu de dus în spate. Da? Sau își asumă ceva acest rege de bâte. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Da? Parcă acest rege de bâte, nu știu, vine și îți face o propunere de dragoste sau îți zice că se simte atras de tine. Hai să vedem faetonul, despre ce zice. Puterea și 7 de spade, o legătură cu zodia leu. Deci, surpriza este că regele ăsta de bâte e pus pe o confruntare. Da? Poate să fie și faptul că este pus pe un fel de război, un fel de luptă. Da? Poate cine știe, omul ăsta are niște probleme. Asta e surpriză. Poate niște probleme la un drum sau ceva legat de o mutare, o mașină.
nebunul, da? Reacționează omul ăsta într-un mod ciudat. Nebunul vine cu o eliberare, da? Dar nebunul zice și despre niște gesturi ciudate. Deci cineva aici parcă deodată așa merge la atac. Sau e gata să lupte. Uite, avem 4 de bâte, 2 de cupe, asul de cupe, 8 de bâte, pajul de cupe. Deci persoana asta parcă deodată așa schimbă atitudinea la 180 de grade. Hai să vedem îngerii ce spun în situația asta. Manifestă, da? Ți se zice să fii clar, da, în ceea ce vrei, să manifesti ceea ce vrei. Și apoi avem reciprocitate, da? Exprimă-ți emoțiile, exprimă-ți sentimentele, asta zic îngerii, să spui ce simți, să spui ce gândești. Și hai să vedem cu regele ăsta de bâte, ce-i cu el? Prietenie, da? Îngerii zic așa că acele cupluri care sunt de succes sunt în primul rând buni prieteni. Și mai avem alegere, trebuie să faci o pauză înainte de alegere și avem separare, da? Și că separarea nu e sfârșitul și că trebuie să lași trecutul în urmă. Hai să vedem ce spune tarotul meu în legătură cu regele ăsta de bâte. Regele de bâte mi-a venit clarificat cu o tranziție, o schimbare și un noroc foarte mare. Pentru tine e cu realizarea dorințelor, ceea ce face regele ăsta de bâte, doar că e și cu lacrimi. Ce face exact? Întreba ce face exact, ce va face. Un drum lung, o veste onorabilă, un noroc neașteptat. Deci, omul ăsta îți dă o veste mare. Poate legată de un drum lung sau legată de o situație care durează de mult timp. Hai să vedem și oracolul ce zice. Oracolul zice așa, despre o supărare, o femeie în vârstă, un dușman, dar și o protecție, sarcină sau sănătate sau proiect. Și avem aici soție, angajament. Deci, poate o veste pe care o primești de la o persoană. Și avem iubire, o nouă iubire, alegere. Cineva se pare că reușește aici să depășească anumite provocări, da? Dar provocările astea se depășesc, nu știu, ca prin magie, cu multă înțelepciune. Regele ăsta de bâte, să știi că face o transformare, face o schimbare, da? Legată de casa sa. Luptă, da? E în lupta pentru supraviețuire. Și avem putere, succes. Deci omul ăsta luptă, da? O să rămâi surprins de faptul că omul ăsta este gata să apere ceva anume, este gata să lupte pentru ceva anume. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Dar totuși mai vreau o carte aici, de la Îngerii Romantici. Tare ciudat e regele ăsta de bâte. Și cu el. Îngerii zic în primul rând să aștepți că timpul divin este la muncă în favoarea ta. Apoi avem împăcare, cineva se întoarce din trecutul tău și ci că e un suflet perechi. Poate regele ăsta de bâte se întoarce în viața ta.
Și avem probleme în familie, că problemele tale în iubire se rezolvă pe cât îți vei ierta părinții sau poate sunt niște probleme în familia acestei persoane. Îngerii zic, iartă și învață și fă pace cu trecutul. Deci din nou se repetă acest mesaj cu a face pace cu trecutul. Și poate e bine să înțelegi mai bine intențiile acestui om. Da? Că văd că are niște intenții foarte ciudate. Dragilor, atât, dar uite, hai că nu pot să mă abțin. Mai iau un mesaj de aici să vedem ce trebuie să știți. Mă gândesc la tine non-stop, zice oracolul, și persoana asta poate se gândește mult la tine. Nu îți pot spune tot adevărul, mai zice, și că te visez în fiecare noapte. Aș vrea să te pot scoate din mintea mea. Iartă-mă, da? Îți spune cineva. Ei, poate e un rege de bâte care își cere iertare. Da? Gata, dragilor, de data asta chiar acestea au fost previziunile. Vă mulțumesc pentru atenție, sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uitați că dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele. Găsiți link în primul comentariu dacă sunteți curioși. Și să ne revedem cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez cu drag, o zi sau o seară cât mai frumoasă vă doresc.